un proiect foarte important pentru cetățenii din județul Arche și pentru cetățenii care trec dinspre Pitești către Drăgășani, aici la Poiana Lacului, după o lungă așteptare, iată, lucrările au început în forță, constructorul manifestă mare seriozitate și s-a reușit ca într-o perioadă scurtă de timp să se facă o lucrare care va fi terminată înainte de termen. Mulțumirile mele în egală măsură se adresează DRDP, Ministerului Transporturilor și tuturor celor implicați în acest proiect. Este o lucrare foarte importantă pentru toți cetățenii din Poiana Lacului și nu numai, și celor care au participat la trafic din alte județe care tranzitează acest pod. Vreau să-i mulțumesc domnului președinte Ion Mânzână, atât în numele meu cât și în numele cetățenilor din Poiana Lacului, pentru această lucrare mult așteptată. Așa cum a spus și domnul președinte, lucrarea este în momentul de față la un stadiu fizic realizat de 30%. Am făcut până în momentul de față lucrările de anvergură și cele mai dificile, printre care cele de consolidare a zonei, săpăturile, cei 8 piloți forați. Și dacă totul decurge conform graficului, deja suntem în avans cu câteva luni. În mod normal, până în luna septembrie anului acesta, se va putea circula pe acest pod, urmând ca până la finalul anului să finalizăm și demolarea podului și partea de amenajare a albei, practic restul lucrurilor care mai rămân. În concluzie, mulțumesc și eu foarte mult pe această cale tuturor celor care au înțeles importanța acestui proiect și faptul că suntem în avans constituie un lucru de bun augur pentru toată zona.